Și cred că am găsit, da. Vai, ce e asta? Am trecut de graniță și sunt oficial în Macedonia, în Skopje, capitala Macedoniei. Trebuie să recunosc că nu mi-am făcut absolut deloc temele, nu știu absolut nimic despre Macedonia, așa că o să descoperim pe parcurs. Prima dată să ajung cumva, și nu știu dacă pe aici, să ajung cumva la autobuzul care o să mă ducă în centrul orașului. Sunt puțin debusolat aici în aeroport, este mult mai mare decât aeroporturile din România și este o mică problemă. Puține înscrisuri sunt în limba engleză, așa că va fi puțin mai greu să mă descurc în spațiu. Acum ar trebui să caut un schimb valutar, pentru că va trebui să plătesc cazarea cash și deplasarea cu un bus sau cu un taxi până în centru, tot cash. Am schimbat 100 de euro, am găsit până și o hartă, iar acum, punctul numărul 2, vreau să-mi cumpăr un SIM, pentru că am descoperit că este foarte scump să folosesc internetul meu. Este aproape 10 euro mega, pentru că nu suntem în Uniunea Europeană. Macedonia încă nu face parte din Uniunea Europeană, așadar sunt prețuri foarte mari. Și am găsit un Telecom, de unde o să încerc să-mi iau un SIM. Din aeroport se poate ajunge în centrul orașului cu un autobuz al companiei Manora Group. Nu este scump, o călătorie costând în jur de 3 euro, adică 180 de dinari macedoneni. Într-un final, ca să nu mai stau să aștept, obosit fiind, am ales să iau un taxi. Prețul călătoriei de la aeroport în centru a fost fix, 1220 de dinari macedoneni, adică 20 de euro. Prima noapte nu a fost prea plăcută. M-am întâlnit în pat cu o vietate. V-aș ruga să-mi scrieți voi în comentariu ce era exact, pentru că eu nu mi-am dat seama. Este o dimineață frumoasă la Skopje și este cald, chiar dacă suntem în luna octombrie. Acesta este noul centru al orașului, de unde vom pleca în călătoria noastră. Tot centrul se ridică maestos sub patronajul chiciului și al corupției. Este un adevărat șantier. Din 2010, de când s-a început implementarea proiectului Skopje 2014, se lucrează zilnic la construirea noului centru și odată cu acesta a unei noi identități naționale. În ciuda sărăciei, lumea iubește luxul. Înalt cât o clădire de 8 etaje, războinicul pe cal ce domină piața din centrul orașului este înconjurat de luminițe multicolore și de lei de bronz. Alexandru cel Mare, cunoscut și drept Alexandru Macedon, este subiectul amplelor dispute dintre Grecia și Macedonia, ambele țări considerându-l eroul lor național. Ansamblul monumental este opera artistei Valentina Stevanovska, o ilustră anonimă, ce a primit o comandă fără licitație, cu dedicație așadar, de numai puțin de 2,94 milioane de euro din partea guvernului
pentru a construi în tot centrul orașului câteva zeci de statui. Localnicii spun că, în total, în Skopje ar fi numai puțin de 1000 de statui. Toate clădirile sunt noi, însă au fost construite în stilurile neoclasic și baroc, guvernanții dorind astfel să demonstreze cumva identitatea europeană a Macedoniei. Pentru asta au adus chiar și autobuze londoneze. Adevărul însă stă dincolo de podul de piatră, în spatele zecilor de clădiri moderne, construite în grabă pe celălalt male al râului. Construcții care ascund moștenirea otomană. Băile turcești, piața și moscheele. Și am ajuns în centrul vechi al orașului, acolo unde este vechiul bazar, despre care se spune că este al doilea ca și mărime după cel din Istanbul și cel mai mare din Balcani. Aici este locul unde se întâlnește vechiul cu noul, musulmanii cu macedonenii și Orientul cu Occidentul. A fost o surpriză să descoper pe străzile din bazar o băutură pe care nu am mai gustat-o de când eram mic. Bragă. Delicioasă. Se spune că Braga din Macedonia este cea mai bună și țin să le dau dreptate. Luând la pas o străduță pietruită, ajung în vârful dealului la moscheea Mustafa Pasha, construită în 1492. Cu toate că de-a lungul timpului în Skopje s-au abătut nenumărate catastrofe, printre care și câteva cutremure devastatoare, moscheea nu a necesitat mari reparații, ea prezentând și acum stilul originar arhitectural bizantin în care a fost construită. Străduțe înguste și întortocheate în care te poți pierde cu mare ușurință, suveniruri, antichități, baclava, parfumuri și papuci de casă. De toate poți găsi în vechiul bazar. Cafenelele și restaurantele sunt și ele într-un număr destul de mare, iar prețurile sunt medii. Vă recomand ca după o sesiune de cumpărături să savurați o cafea sau un ceai turcesc și să vă bucurați de bucatele tradiționale, ceea ce am făcut și eu. Ca și concluzii, orașul poate fi vizitat într-o zi, maxim două. Se vrea a fi impresionant pentru turiști și asta îl face deosebit, poate chiar și obositor.
Îmi iau la revedere de la străzile înguste din vechiul bazar, cu speranța că voi mai reveni la Skopje. Pe voi vă îndemn să vă abonați la acest canal și să-mi răspundeți la cum vi se pare orașul, plin de chici sau plin de măreție.